Ai văzut cum a fugit? Da. Știe ceva și nu vrea să ne zică. Despre peșteră. Sunt sigur. Acum ce facem? O urmărim. Asta sună cam dubios. Vrei să afli adevărul sau nu? Bine. Dar dacă ne prinde, tu explici. Mai repede că o pierdem. Se întoarce. Ai ajuns. Da.